Mircea, bună seara! Bună seara! Te preocupă subiectele noastre din seara asta? Da, Da. Dar nu mă preocupă deloc ce se va întâmpla în interior aici, la parchetul vieții, unde doamna avocat Drăghici ne spune că sunt niște profesioniști. Nu mă preocupă deloc ce se va întâmpla cu plângerea penală la parchetul vieții, la DICOT, pentru că pe mine mă interesează cât se poate de uman și de direct ca Ludovic Orban și Klaus Werner Iohannis și-o fură rău de tot. Eu nu sunt nici pe departe genul care să stau să fiu foarte diplomat în anumite lucruri. Deci eu vreau să se-și fure ăștia doi rău. Și cred că și-o vor fura atât de rău, încât hai să ne uităm bine la ei acum. Că cred că și-o vor fura atât de rău, încât nu o să ne mai putem uita la ei ca acum. Klaus Werner Iohannis spune public, președinte al României, spune, nu știu ce înțelegeri secrete face Dragnea cu evreii. Odată că ești șef de stat și spui evreii, care este o inadecvare teribilă, în al doilea rând acuz statul Israel că face înțelegeri secrete cu un Dragnea. În detrimentul României se înțelege evident că face înțelegeri, zice președintele României, cu Obidă. Ce înțelegeri secrete face Dragnea cu evrei? Deci acuz statul Israel că face înțelegeri secrete cu unul în defavoarea statului român. Eu nu cred că israelienii au o toleranță foarte mare pentru astfel de mizerii. Adică ei când văd o mizerie o identifică ca atare. Nu, domne, dar stai că poate nu era chiar o mizerie, dar nu. Adică, bă, asta e o mizerie. Da, este. Și este o mizerie cu atât mai mare cu cât te cheamă și Klaus Werner Iohannis. Te cheamă foarte nefericit. Adică trebuie să fii dublu atent, având în vedere că te cheamă Klaus Werner Iohannis. Dublu atent când vrei să zici nasoale despre israelieni, din motive evidente, pe care nu le mai invoc aici. Dar te cheamă foarte greșit. După aceea, președintele Partidului Național Liberal, al cărui președinte a fost Iohannis, care l-a susținut pe Iohannis la președinția României, care vrea să-l susțină și pentru al doilea mandat pe Iohannis la președinția României și care, în general, își aliniază absolut toate acțiunile și comunicările cu președintele României, face plângere penală în care, practic, se spune negru pe alb, cine face înțelegeri cu statul Israel e trădător de țară. Asta spune președintele Partidului Național Liberal. Că articolul cu tare, că memorandum, că pe data de a zis la Digi, că pe data de... Israelienii înțeleg corect din ce s-a întâmplat aici, pe scurtătură, că nu stau ei acum să desfacă mațele politicii românești. Deci cine vorbește cu premierul Bibi Netanyahu e trădător de țară. În opinia președintelui Partidului Național Liberal, partidul prezidențial. Că e partidul prezidențial. Că nu că stați că președintele care e neutru e partidul prezidențial. Eu nu pot să zic că sunt vreun mare istoric, dar așa, cât mai citi și eu. Mai văzui și eu. Nu prea sunt genul de lucruri pe care să le faci cu israelienii. Deloc. Pe lângă faptul că în subsidiar să subînțelege că dacă adopți aceeași poziție pe care o adoptă Statele Unite ale Americii, ești trădător de țară. Poate americanii sunt mai puțin sensibili la asta. Habar n-am. Evreii sigur sunt foarte sensibili la asta. Nu știu americanii cum sunt. Eu aș fi. Adică să-mi zic, băi, deci stai puțin, ce a vrut unul din România să facă precum mine. Și ăia, de am plimbat eu pe peluză pe aici, pe la Casa Albă, cu domnul Pantazi, zic că ăla care vrea să facă precum mine e trădător de țară. Bă, vi s-a urât, vi s-a făcut cal cu dinții în gură, băi băieți. Ia să zicem asta în engleză. Asta să vedem cum sună. Deci, eu cred că domnul Netanyahu, care a fost și el în forțele speciale, a fost acolo în acțiune, la propriu în acțiune, când au eliberat ostaticii din avionul capturat de teroriști, a fost și rănit. Fratele lui erou de război, decedat în război, erou național. Erou național. Eu nu cred că poate trece peste asta. Eu niciodată n-am văzut ca evreii să treacă peste ceva, în mod corect. Pentru că altfel n-ar fi putut să supraviețuiască.
Câți au încercat de-a lungul istoriei să-i rezolve pe evrei? Fără număr. Au reușit? Nu. De ce? Pentru că, iată, oamenii sunt foarte activi și preocupați de realitate, pe care nu o interpretează propagandistic și facebookilistic, ci cât se poate de concret. Deci, eu cred că domnul Ludovic Orban, cu această plângere, tocmai a dat cu capul de un zid. Se numește zidul plângerii. Bun. Deci, cu plângerea, a luat plângerea, rângo cu capul în zid. Zidul plângerii este ăsta. Eu zic să ne uităm bine la domnul Ludovic Orban. Nu vom mai auzi de domnul Ludovic Orban într-o perioadă scurtă de timp. Sunt absolut convins de asta. Iar domnul Werner, care crede că să scoate necomentând, bă, nu o să se scoată. Eu cred că trebuia să comenteze în seara asta. Eu cred că nu o să se scoată necomentând. Eu cred că și-o să fure rău. Apare o plângere în care sunt niște acuze inimaginabile la adresa primului ministru, la adresa Israelului și liderilor israelieni și se înțelege că dacă vorbești cu Israelul trădezi țara și tu nu comentezi, eu cred că e rău. Da, da, pe asta. Deci ce a făcut? Mă, s-a întâlnit cu prim-ministrul Israelului și pentru asta e trădător de țară? Asta zice președintele partidului prezidențial, după ce președintele însuși zisese că ăla de la acuză ăștia de trădare, că a stat de vorbă cu mine, făcea înțelegeri secrete cu mine, eu fiind evreu. Să nu ne așteptăm ca treaba asta să treacă. Adică trebuie să fim chiar puerili. Să avem senzația că pentru oamenii ăia din Israel trece chestia asta așa și hai mai bine un cântec vesel să cântăm. Haideți să ne dăm mână cu mână și să construim o autostradă. Cum e pe aici în România. Știi? O să mai spun la mine în emisiune. De-aia nu prea mă interesează ce face DICOT. DICOT nu există. Da, adică pentru mine există DICOT, că sunt cetățean român pe aici pe Cocioc și mă bagă DICOT la pușcărie. Bine, în ecuația puterii adevărate, DICOT nu există, DNA nu există, Codruța nu există, bă, și știi ceva, nici Klaus Werner Iohannis nu există. Deci când vorbim despre ecuația puterii adevărate la nivel mondial, nu există aceste entități care, sigur, pentru noi sunt de viață și de moarte, că ne bagă la pușcărie. Da, pe Bibi Netanyahu nu poți să-l bagi la pușcărie. Că nu poți. Nici pe Donald Trump, nici pe Ghiță n-ai putut să-l bagi la pușcărie. Deci, ce rău o să-și o fure de aia, de fapt, sunt foarte fericit. Nu cred că există posibilitatea ca vreun om, oricare om din Israel, să înțeleagă, nu știu, că românii sunt așa și pe dincolo. Nu! Vor înțelege pe CNP. Oamenii cu următorul CNP ne fac nasoale. Asta vor înțelege, nu că românii. Rămâneți cu Mircea. Totuși, o frază aș mai vrea. Te rog, o frază. Nu pot. Te rog. Deci este un titlu de pe ziare.com. Mesajul magistraților pentru politicieni. Asta așa se deschide site-ul. Mesajul magistraților pentru politicieni. Jos mâinile de pe justiție. România nu e un teritoriu al corupției și fără de legii. Dacă ar fi fost, zice bine că au zis jos mâinile de pe justiție, pentru că dacă ar fi zis jos labele de pe justiție, cum era, nu, îndemnul inițial, s-ar fi înțeles că magistrații se ocupă cu labele.